Bine v-am găsit! Mulți dintre voi mi-ați scris, mi-ați lăsat mesaje și m-ați întrebat despre cum ar putea fi amenajată o singură cameră pentru doi frați care sunt fată și băiat. Da, am avut o astfel de situație cu gemeni, fată și băiat, și a fost o discuție întreagă cum să mai facem loc pentru încă un dormitor sau altul. Proprietarii s-au gândit chiar la reamenajarea întregii locuințe. Noi am venit cu o altă idee, respectiv dormitorul matrimonial, care era cel mai mare, să devină camera copiilor, pe care să o împărțim doar cu mobilă. Și atunci amenajarea se vede încă de aici. Practic ce am făcut, am început cu desfințarea ușii dormitorului care exista, pentru că noua compartimentare s-a făcut exclusiv cu mobilă. Respectiv, aici este camera fetei, unde spatele ce ascunde, placarea asta ce ascunde ușa culisantă și respectiv spatele mobilierului, separă camera tinerei, iar în partea aceasta tot o ușă culisantă separă camera băiatului. Deci, practic, când intri, se creează ca un mic hol cu două uși culisante și a fost cea mai bună metodă prin mobilare. Acum haideți să descoperim camera băiatului, pentru că dacă fiecare a avut spațiul lui, normal că a simțit nevoia să și-l personalizeze. A fost destul de dificil pentru că a trebuit să adaptăm puțin instalația electrică, adică s-a făcut ceva șantier, ca să spun așa, în casă, deși nu pare, dar practic prin mobilare, și mobilarea n-a putut să fie clasic gândită, tot încerc să vă explic cât mai simplu. Practic, camera aceasta, care era mare, a fost împărțită pe jumătate cu mobilă. Problema cea mai mare n-a fost de împărțirea camerei, n-a fost nici partea de instalație electrică. Problema cea mai mare a fost faptul că exista o singură fereastră. Cum să faci un perete până într-o fereastră? Mai degrabă, poate că nu e cazul să faci perete dacă ai o singură fereastră pe care trebuie cumva să o împarți la două camere. Și atunci soluția a fost un birou în fața ferestrei, care este pe toată lățimea camerei, adică paralel cu fereastra, și practic frații ajung să aibă o zonă comună doar aici. O zonă comună pe care, la birou, pe care o negociază între ei, și coșul pisicii este aici, deci vor să își împartă, ca să spun așa, afecțiunea pisicii. Dar este o soluție foarte bună. De ce? Pentru că fiecare are intimitatea lui, pot să comunice când e să-și facă temele, pentru că sunt de aceeași vârstă și chiar dacă n-ar fi, aici, în birou, ca să nu mai fragmentăm spațiul, avem și caloriferul și accesul la el se face prin partea de jos, dacă e nevoie, dacă nu se poate accesa biroul următor. Deci, deși suprafața este continuă, la același nivel, practic sunt mai multe corpuri, astfel încât să fie și funcțional când se dorește să se facă curat. Acum, partea de dulap care vine înspre camera fetei are spatele aici fix și a devenit un motiv bun pentru riflaje, după care urmează partea de depozitare
și sunt 3 corpuri generoase pe toată înălțimea și cu sertare. Locul de pat mai este și el însoțit de un spațiu de depozitare deasupra. Finisajele sunt comune în aceeași cameră, nu am intervenit la finisaje, dar am făcut această separare cu riflaje pentru ca spațiile să se simtă cumva clare, adică într-o zonă e locul de dormit și în altă zonă e locul de lucru. Iar la fată se intră tot așa printr-o ușă culisantă făcută din mobilier, adică nu este o ușă în perete sau... Este o ușă de mobilier, de dulap. Iar la fată, spatele dulapului fratelui ei devine motiv pentru decoruri și aici, la fel, prin culoare s-a marcat locul patului, după care vine zona de depozitare și este egal gândită, adică fiecare are 3 corpuri. Sora are aici biroul și ei îi place foarte mult să deseneze, chiar se pregătește pentru arhitectură, așa că și-a personalizat camera cu ce o interesează, iar la fată au fost gândite cumva mai multe spații de depozitare pentru că nu eram condiționați de grinzi și sunt în partea de sus, iar jos sub pat de asemenea spații de depozitare. Practic, prin mobilare se poate rezolva această dilemă, cum să ai o singură cameră pentru 2 copii de sexe diferite. Nu este ușor, este dificil inclusiv de montat mobila, trebuie refăcute o parte din prize, astfel încât să aibă fiecare loc. Și pentru, de exemplu, pentru zona de birou, pentru calculator și așa mai departe, există un necesar de a fi ordonat într-un spațiu mic, dar până la urmă problema este rezolvată. Sper că v-a inspirat soluția aceasta și abia aștept să văd ideile pe care le puneți voi în practică după ce v-ați lăsat inspirați de propunerea aceasta cu mobilare.